Salutare prieteni, cu voi este medicul veterinar Roman Sergiu și astăzi m-am gândit să dezbatem un subiect foarte, foarte important pentru crescătorii de rase uriașe și nu numai, și anume folosirea doicilor în reproducere și beneficiile acestei metode de creștere și reproducere. Eu, de exemplu, ca de obicei discutăm despre părerea mea, recomand pentru crescătorii de rase uriașe. De ce rasele uriașe sunt mai gingașe? Pentru că acestea n-au un instinct matern foarte, foarte bun. Sunt rase mari, sunt rase grele, care își calcă pui, care nu-i alăptează. De aceea reproducerea la aceste rase este destul de dificile. Sunt de multe ori dintr-o întreagă marcă, într-un an putem scoate doar câțiva pui. De aceea folosirea doicilor ne ajută cumva la acest proces, ne ajută să creștem pui, să grăbim procesul de reproducere, să obținem mai multe exemplare dintr-un număr mai mic de animale. De exemplu, eu de 3-4 ani folosesc doicile și am avut succes, ca să vă pot spune așa. Ce rase de doici să folosesc? Doica reprezintă mama adoptivă a puiilor de iepure care dorim să-i reproducem. Eu folosesc californiance. În fiecare an achiziționez 4-5 femele de californian, undeva prin luna mai, ca atunci când începem sezonul în octombrie-noiembrie, ele să fie apte de reproducere. Am înțeles că și hicolele sunt mai bune. Eu n-am avut acces, o să încerc probabil și eu anul acesta și cam aceasta ar fi rasa care o folosim ca și doică. Ce trebuie să vă menționez este un întreg proces de sincronizare, această schemă de folosire a doicilor. Eu procedez în felul următor. În prima fază împerechez femela doică, să zic o zi înainte. A doua zi împerechez femela de uriaș, ca să fiu sigur că am doica împerecheată, să nu mă trezesc când împerechez femela de uriaș și după aceea nu am ce să împerechez. În momentul fătării, puii de la femela de uriaș îi las o zi să consume colostru de la mama lor și îi mut. Dacă doresc să o reproduc femela, să o forțez puțin, să zic, la reproducere, dacă femela e extrem de bună și vreau într-un sezon să scot mai multe cuiburi de pui, la 2 zile îi iau toți puișorii, îi mut la doica, la californian, pentru că californiancele sunt mame foarte, foarte bune, nu sunt agresive, nu-și calcă puii, chiar dacă umbli în cuib, nu și împrăștie. Iau toți puii de la uriaș, îi mut californiancei și femela de uriaș, după ce am luat toți puii, am curățat cu ușca de puf, de cuib, la 3-4 zile o pot remonta. Ca să vă zic așa, poate unii o să aibă o părere negativă, că de ce luăm puii, că forțăm animalul. Animalul nu este forțat, animalul slăbește, femela slăbește în momentul alăptării, nu în momentul fătării. Am avut într-un an femelă din care am scos, pot să zic că acel an m-a lansat ca și crescător, am scos 60 de pui dintr-o femelă extrem de bună, efectiv făta, îi luam pui până la doică, remontam, făta, îi luam pui. După 6 fătări, femela a fost, putea să zic că n-a fătat niciodată. În continuare avea undeva la 9 kg și jumătate, în continuare mânca, n-a avut cea mai mare problemă. Pe când alta, care era fătat o singură dată, cu 5 puișori, arăta mult mai rău și era într-o condiție mult mai proastă. Deci, nu fătarea epuizează animalul, în special la iepure mă refer, ci alăptarea. De aceea se poate să mutați toți puii de la uriaș, să-i mutați la doică. Dacă doriți să păstrați totuși un instinct matern, ăsta e singur dezavantaj dacă îi luați toți puii. Riscați ca la următoarele fătări să-și piardă instinctul matern femela, să-i împrăște, să nu-și mai facă cuib. Dacă doriți totuși să își păstreze instinctul matern, lăsați femele de uriaș 3-4 puișori, restul îi mutați la doică. Ca să zic un mic detaliu și un mic secret, în momentul când mutăm puii de uriaș la doică, acum să vă zic și partea negativă, puii doicii trebuie să-i luăm, să-i sacrificăm, să-i aruncăm, ca să putem să-i lăsăm cei de uriaș. Niciodată nu luăm toți puii de la doică, îi dăm deoparte și punem puii de uriaș, pentru că riscăm să nu se încălzească în cuib. Le facem un semn puiilor de doică, punem puii de uriaș lângă cei de doică ca să îi încălzim și abia după 2-3 zile îi eliminăm pe cei de doică. Ca să vă zic așa, eu nu o să renunț la doici, toate că am avut
gândul să renunț pentru ca să țin mai multe femele de uriaș. Probabil cu 3-4 femele de uriaș și 5-6 doici o să scot pui mai mulți decât cu 12-13 femele de uriaș, după părerea mea, pentru că uitați cum este această femelă, mi-a dus 7 pui de uriaș, pe când asta de sus au aceeași vârstă puișorii, are 4 pui, femelă de uriaș tânără, mamă bună, și i-a dus la fel ca o californiancă micuță de 3-4 kg. Deci pentru cine dorește o reproducere rapidă, bună, vă recomand, folosiți doicile de californian, puteți să folosiți și alte rase. Eu v-am dat un exemplu californian, este o rasă mică, nu mănâncă mult, este blândă și cam cu aceasta mă duc eu de câțiva ani. Dragi prieteni, cam acesta a fost episodul de astăzi, un episod așa iarăși pe scurt, așa ca să vă zic în mare ce ar trebui făcut. Dacă doriți comentarii, sugestii, ce recomandați dumneavoastră cu doicile la reproducere, vă indic să îmi lăsați comentarii jos acolo la subsol, să apăsați butonul de abonat și să ne continuăm parcursul nostru pe acest frumos canal de YouTube în care văd că prinde contur, ne adunăm tot mai mulți, formăm o comunitate bună și mă stimulați să filmez în continuare și să discutăm în continuare. Vă mulțumesc pentru atenție, cu voi a fost medicul veterinar Roman Sergiu și vă doresc animale sănătoase și cuști pline de pui.